Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este luna august și astăzi avem calendarul grădinarului și vom afla despre principalele activități din luna august. Ce putem face în grădină și livadă în această perioadă, cum ne îngrijim plantele, ce mai putem planta sau semăna în luna august și cum începem să ne pregătim solul pentru sezonul următor. Toate aceste informații le veți afla astăzi dacă rămâneți cu mine în următoarele minute. Dar între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, în luna august recoltăm foarte multe fructe și legume, pentru că anume acum, în această perioadă, se vede rezultatul muncii noastre. Și dacă cu roșiile, ardeii, vinetele și alte culturi este clar când vine momentul recoltării, atunci când vine vorba de cartofi, mulți grădinari sunt puțin derutați și am primit multe întrebări din partea dumneavoastră în care mă întrebați când anume recoltăm cartofii, cum îmi dau seama că cartofii mei sunt gata de recoltare. În primul rând, cartofii, la fel ca și alte culturi, au perioada lor de vegetație în funcție de soi. Sunt cartofi timpurii, semitârzii sau târzii. Și dacă cumpărăm cartofi de sămânță, ne uităm la denumirea soiului și dacă pe etichetă nu există descrierea soiului, atunci putem să ne uităm pe internet și găsim dacă acest soi este timpuriu, târziu, care este perioada de vegetație și așa mai departe. Dar ce facem dacă am primit niște cartofi, de exemplu, de la vecinii noștri sau poate am cumpărat cartofi din comerț, da? Am cumpărat câteva kilograme de cartofi și i-am plantat de la supermarket. În cazul acesta, noi nu știm nici măcar denumirea soiului. Ce facem în cazul acesta? Urmărim planta. Atunci când frunzele și tulpinile cartofilor se îngălbenesc, trebuie să știm că mai avem vreo 2-3 săptămâni până la recoltare. În această perioadă, cartofii nu se mai udă, pentru că deja bulbii se pregătesc de iernare, de păstrare. Coaja acestora se întărește și atunci, în momentul în care îi vom recolta, coaja deja va fi pregătită pentru păstrare, pentru că dacă vom scoate cartofii noștri prea devreme, ei nu se vor păstra bine. Acest lucru trebuie să-l știm foarte bine. Așadar, urmărim cartofii, am văzut că tulpinile și frunzele se îngălbenesc, i-am lăsat în pace, nu îi mai udăm și atunci mai așteptăm 2-3 săptămâni până când frunzele și tulpinile se usucă. Când am observat că frunzele și tulpinile se usucă sau uscat deja, atunci scoatem cartofii noștri. Iată, este foarte, foarte simplu. Dacă doriți mai multe detalii în legătură cu recoltarea cartofilor, când îi recoltăm, cum ne dăm seama, cum îi recoltăm, cum îi păstrăm și ce putem planta sau semăna după cartofi, intrați pe linkurile de mai jos pe care le voi lăsa sub acest video și puteți să vedeți toate aceste informații acolo în acele materiale video. În această perioadă am mai primit întrebare de ce varza căpățâna verzei crapă. Crăparea verzei poate apărea din mai multe motive. Primul motiv este că varza nu a fost recoltată la timp și este prea coaptă. Al doilea motiv este că a fost o perioadă de secetă, iar apoi varza a fost udată în exces sau a plouat foarte abundent și iată că varza a primit o cantitate prea mare de apă. Iată, aceste două cauze sunt cauzele principale crăpării verzi. De asemenea, am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți acolo mai multe cauze. Și încă o întrebare legată de varză pe care am primit-o în această perioadă a fost de ce varză nu leagă căpățâna. Acest lucru poate fi legat de căldură excesivă și secetă, în primul rând. Verzei nu-i place nici căldură excesivă, nici secetă. Varza trebuie udată din abundență, varza trebuie să fie udată în mod regulat. Cel mai bine este să și mulțim solul și să aplicăm plasă de umbrire dacă la noi temperaturile sunt de la plus 30-32 de grade în sus. Atunci varza se va simți confortabil și va lega căpățâna așa cum trebuie. Iată, acestea sunt câteva întrebări din această perioadă. Așadar, recoltăm fructe și legume, acest lucru este clar, fiecare grădinar știe ce are de recoltat în grădina lui. Dacă vorbim de roșii, în această perioadă să nu uităm că roșiile, la fel ca și alte plante, trebuie udate în mod regulat. Sigur că nu lăsăm ca roșiile să sufere de secetă o perioadă și pe urmă le udăm din abundență, pentru că în cazul acesta fructele roșiilor vor crăpa. Știm că udarea din abundență după o perioadă de secetă poate duce la crăparea fructelor roșiilor. Ca să evităm apariția acestei probleme, nu lăsăm roșiile noastre să sufere de secetă și pe urmă le udăm din abundență.
Apoi, dacă tot vorbim despre roșii, roșiile se copilesc în continuare, pentru că acum este foarte important ca toate fructele care deja s-au legat sau florile și urmează, s-au apărut flori și din aceste flori urmează să apară și fructe, ca acestea să se formeze, să crească și să se coacă cât mai multe până la sfârșitul sezonului. Apoi, roșiile se leagă în continuare dacă este nevoie, se defoliază dacă este nevoie, adică eliminăm doar frunzele de jos, dacă acestea deja încep să se îngălbenească sau poate s-au pătat un pic și atunci sigur că trebuie să le eliminăm. Nu defoliem roșiile complet, despre acest lucru am mai vorbit de foarte multe ori. Și încă o procedură care se efectuează în luna august este cărnirea roșiilor. Ce înseamnă cărnirea roșiilor? Asta înseamnă că eliminăm doar vârful de creștere al roșiei și atunci roșia se oprește din creștere și toate puterile ei sunt concentrate asupra formării, creșterii și coacerii fructelor pe care le așteptăm cu mare, mare drag. Iată, ceea ce ține de roșii este clar. Ardeii, vinetele, castraveții și dovlecei continuăm să îi udăm și să îi îngrijim în mod normal. Să nu uităm că în această perioadă, în luna august, noaptea este deja destul de rece. Cel puțin la noi, nopțile trecute am avut plus 9, plus 10 grade și în următoarele nopți temperaturile nu vor crește peste plus 15 grade. Chiar dacă ziua este mai cald, nu vom avea călduri excesive. La noi se așteaptă plus 27, plus 28 de grade. Este o temperatură extrem de confortabilă, atât pentru noi, cât și pentru plantele noastre. Dar aceste temperaturi nocturne scăzute pot duce la apariția anumitor boli. De exemplu, mana la roșii, castraveți și dovlecei, făinare la castraveți, dovlecei, sfeclă roșie, mangold și alte plante. Ce trebuie să facem ca să evităm apariția acestor boli? Pentru că ele se dezvoltă atunci când temperaturile sunt mai scăzute și când umiditatea este crescută. Iar la noi ce se întâmplă? Dacă ziua este caldă, de exemplu avem plus 28 de grade sau chiar plus 30 de grade, noaptea este rece, asta înseamnă că dimineața va fi rouă abundentă sau vom avea ceață. Sau, cum s-a întâmplat și la noi azi dimineața, a plouat foarte mărunt, dar perioada a fost destul de lungă, adică timp de o oră a plouat foarte mărunt, ceea ce poate duce la apariția acestor boli. Ca să nu se întâmple acest lucru, nu uităm să continuăm să aplicăm tratamente preventive pe bază de Bacillus subtilis sau tricodermă, pentru că chiar dacă deja recoltăm fructe și legume, plantele noastre au nevoie în continuare de grija noastră. Dacă vorbim de pomi, iarăși recoltăm multe fructe în această perioadă, dar să nu uităm că și în această perioadă pomii pot fi atacați de boli sau de dăunători. Trebuie să fim foarte atenți, aplicăm tratamente preventive, la fel ca și la toate celelalte plante. Și atunci pomii vor intra în iarnă sănătoși și nu vor fi atacați de dăunători. Și iată că am ajuns la acele culturi pe care le putem planta sau semăna în grădinile noastre. Și începem cu familia Cucurbitaceae. În luna august mai putem semăna sau planta prin răsad dovlecei sau castraveți. Aceste plante se vor dezvolta minunat, afară este cald, solul este cald și dacă alegem soiuri timpurii, atunci după 30 de zile ne vom bucura de recoltele lor bogate. Următoarea familie este familia Brassicaceae. În această perioadă putem semăna ridic de lună, pentru că ele nu vor mai înflori, ziua este scurtă, noaptea este lungă și nu mai este acel pericol ca ridichile de lună să înflorească. Mai putem semăna ridichea neagră sau putem semăna daicon. Iată, toate aceste culturi se vor simți bine și noi ne vom bucura de recoltele lor bogate. Dacă vorbim de culturi vărzoase, putem semăna sau planta prin răsad varză. Da, mai avem timp. Varza este cultură care rezistă la frig și vom recolta toamna varza noastră de căpățână, varza albă de căpățână. De asemenea, putem semăna varză chinezească, varză creață, putem semăna brocoli sau, de asemenea, putem semăna conopidă. Iată, aceste culturi care fac parte din familia Brassicaceae se pot semăna în această perioadă. În luna august putem semăna diverse verdețuri. Putem semăna mărar, pătrunjel, putem semăna leuștean și iată că leușteanul va avea timp să crească și până la venirea frigului planta va fi deja destul de puternică și iată așa ea poate intra în iarnă și la anul, adică în anul următor, noi vom recolta frunzele acestuia.
Dacă vorbim de familia Fabaceae, în această perioadă putem semăna fasole pitică de păstăi, ea se va dezvolta foarte bine și în luna septembrie-octombrie, în funcție de soi, deja vom recolta fasole. După 10-15 august putem deja semăna mazăre sau bob. Iată, depinde iarăși și de vremea pe care o aveți și de climă pe care o aveți dumneavoastră. Cu cât mai răcoare este, cu atât mai bine se vor simți aceste două culturi. Și am ajuns la pregătirea solului pentru sezonul următor. Ce putem face în această perioadă ca deja să începem să ne pregătim solul? Dacă la dumneavoastră sunt parcele libere și nu mai doriți să plantați sau semănați nimic, pentru că este plin de fructe și legume, abia faceți față la ce recoltați, nu mai aveți timp de altceva, nu este nicio problemă, semănați siderate. Ce siderate putem semăna în luna august? Orice tip de siderate se poate semăna în această perioadă. Puteți semăna ovăz, hrișcă, facelie, ridiche oleginoasă, muștar alb, măzărichea și așa mai departe. Orice siderat aveți este foarte bun în această perioadă. Important este ca solul să fie umed în permanență. Dacă solul este uscat, nu așteptați ca sideratele dumneavoastră să răsară, pentru că sideratele sunt la fel ca și toate celelalte plante. Ele au nevoie de umiditate, ele au nevoie de căldură ca să crească și să se dezvolte. Și atunci, dacă, de exemplu, dumneavoastră ați observat prezența puricilor cruciferelor la dumneavoastră în grădină, nu vă recomand semănarea sideratelor care fac parte din familia crucifere. Aici vorbim de muștar alb sau ridechea oleginoasă, pentru că puricii cruciferelor vor ataca sideratele dumneavoastră de când ele vor fi mici și nu va crește nimic. Și dumneavoastră veți pierde și timpul și munca dumneavoastră va fi în zadar. De aceea, dacă ați observat prezența puricilor cruciferelor la dumneavoastră în grădină în această perioadă, renunțați la familia crucifere, alegeți orice alt tip de siderat. Și solul dumneavoastră vă va mulțumi pentru acest lucru. Dacă, de exemplu, o perioadă urmează să lipsiți de acasă și nu puteți să îngrijiți sideratele dumneavoastră, ce avem de făcut în cazul acesta? Faceți rost de buruieni, fân, paie, iarbă cosită de gazon, frunze, orice materiale organice găsiți dumneavoastră, la dumneavoastră în grădină sau la vecini sau în pădure, unde doriți, pur și simplu puneți toate aceste resturi vegetale pe straturi, pe acele straturi care s-au eliberat. Nu contează ce este acolo, puteți să puneți și resturi din bucătărie, coși de fructe și legume, ați curățat roșii, ardei, vinete, cartofi și așa mai departe. Puneți acolo grămadă peste acele straturi care s-au eliberat, udați peste acel strat care se adună, dar trebuie să fie un strat de cel puțin 30 de centimetri, udați acel strat de resturi vegetale cu biopreparate pe bază de tricodermă, pe bază de Bacillus subtilis sau și mai bine dacă aveți biopreparate destinate accelerării compostării. Dacă aveți astfel de preparate, udați toate aceste resturi vegetale pe care le-ați pus pe straturi și acoperiți straturile dumneavoastră ori cu folie de mulcire, ori cu o folie simplă. Ce aveți dumneavoastră nu contează, important este ca aceste resturi vegetale care au fost udate să fie acoperite, ca umiditatea să se păstreze în interior, sub acea folie. Și atunci toate aceste resturi se vor transforma în compost direct pe straturile dumneavoastră. Și atunci, la anul, de exemplu primăvara anului viitor, puteți descoperi acele straturi și semănați acolo siderate direct în acel compost pe care îl veți avea dumneavoastră. Dacă nu doriți să faceți așa cum am spus mai devreme și aveți multe resturi vegetale în această perioadă, faceți compost și apoi puneți compost peste straturile dumneavoastră. Sunt atâtea modalități de a ne îmbunătăți calitatea solului încât fiecare grădinar are din ce alege în funcție de posibilitățile sau preferințele lui. Deci, prieteni, acesta a fost episodul de azi, acesta a fost materialul pe care vi l-am pregătit pentru astăzi. Dacă dumneavoastră mai efectuați și alte lucrări sau dacă plantați sau semnați alte culturi, ca de obicei, cu mare, mare drag vă aștept în comentarii. Și iată, aș dori să fac și un mic anunț. Acum mă găsiți și pe TikTok, căutați Secretele Grădinarului, mă veți găsi acolo și dați urmărire canal. Am să vă dau și eu urmărire și acolo ne vom găsi. De asemenea, în fiecare sâmbătă la ora 10 și 5 minute dimineață ne puteți auzi la Radio Moldova Live
în emisiunea care se numește În grădina lui Vasile. Acolo am și o rubrica mea și ne auzim acolo în fiecare sâmbătă la ora 10 și 5 minute. Vă las linkul în descriere, puteți să intrați acolo. Este și arhiva, dacă nu ați reușit să ascultați radio în ziua respectivă, la acea oră, puteți să intrați în arhivă și să ascultați toate emisiunile care au apărut până acum. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Știu că cu toții suntem ocupați în această perioadă. Pentru cei care intră în concediu sau urmează să intre în concediu, vă doresc concediu plăcut, vă doresc o lună cât mai fericită și cât mai plină de recolte și de alte realizări. Vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!